Cu toții știm că traficul și consumul de droguri a evoluat foarte mult în ultimii ani, fapt ce ne îngrijorează, având în vedere efectele negative provocate asupra noastră, indiferent de ipostaza în care ne aflăm, consumatori sau nu. Prin definiție, drogul este o substanță solidă, lichidă sau gazoasă, a cărei folosință se transformă în obicei și care afectează direct creierul și sistemul nervos, schimbă sentimentele, dispoziția, gândirea, percepția, starea de conștiință, modificând imaginea asupra realității înconjurătoare. Ne-am propus ca, începând cu această ediție a emisiunii, să tragem și noi un semnal de alarmă, bineînțeles cu ajutorul unor oameni care s-au implicat în mod direct și au înființat Asociația pentru Siguranță Comunitară și Antidrog, asociație care, deși își are sediul în Brașov, și-a propus să acționeze la nivel național. Această asociație s-a constituit acum un an și ceva, datorită crizei care, după cum toată lumea știe bine, încă activitatea ei nu s-a făcut în mod deosebit remarcată. Încercăm acum, cu sprijinul noastră și cu sprijinul celorlalți factori care s-au implicat în momentul de față, să evidențiem acțiunile pe care și le-a propus, și anume combaterea acestui flagel, combaterea acestei epidemii care se cheamă drog, și care, după cum toată lumea cunoaște, și în România și-a făcut intrarea. După cum știți, peste 200 de milioane de locuitori ai acestui glob sunt consumatori de droguri și ce este mai tragic este că peste 30% dintre ei sunt tineri. Deci, în scopul de a face bine, în scopul de a schimba ceva, în scopul de a ajuta societatea noastră, s-a constituit și această asociație. Asociația pentru Siguranță Comunitară și Antidrog Brașov a încercat, prin acțiunile întreprinse până în prezent, să evidențieze caracterul nociv pe care l-au aceste substanțe asupra organismului uman. Noi, în primul rând, ne-am propus ca prin această asociație să prevenim acest consum de droguri. Și această prevenire să o facem încă de la grădiniță. Să organizăm ședințe pe înțelesul tuturor copiilor, în funcție de vârsta pe care au, începând grădinița și terminând cu liceele și chiar cu facultățile, apelând la lectorii care în momentul de față sunt specialiști și predau în cadrul Academiei de Poliție și cu sprijinul sponsorilor, bineînțeles, care sunt convins că există în societatea românească, pentru că românul totdeauna a știut la greu să se adune, să facem în așa fel încât să combatem din fașă acest flagel. Și pentru ca lupta împotriva traficului și a consumului de droguri să fie cât mai evidentă, ne-am bucurat să-l avem alături de noi pe Leonard Doroftei, care a reușit de-a lungul timpului să demonstreze că în orice luptă, victoria trebuie să fie principalul obiectiv pentru fiecare dintre noi. Toți cei care fac lucruri frumoase pentru noi, pentru oameni, cum sunt părinte și îmi dau seama ce implică acest lucru, mi s-a părut foarte interesantă ideea lor și munca lor și așa cum își doresc ei să ajute în continuare, cu că e de datoria mea să mă alătur dumnealor și să putem duce mai departe lucruri pe care ei l-au pus la punct, l-au urmit de altfel. Dacă să faceți o legătură între cariera dumneavoastră de campion, de profesionist și lupta aceasta împotriva drogului. Lupta cu drogurile este un adversar care este foarte, foarte periculos. Așa că trebuie să fim foarte bine pregătiți, să-l putem învinge. Fără o pregătire de la A la Z și fără oameni în spatele nostru care să ne ajute, nu vom reuși să învingem această forță care este drogul. Din păcate este o forță negativă, spun eu. Nu sunt consumator, nu voi fi niciodată. Nu-mi doresc decât să ajut oameni care au căzut în această ispită de a consuma, să ajutăm să iasă din această lume. Și cu ajutorul dumneavoastră și cu ideile lor și cu un primar cum este aici în Brașov, sper că vom reuși să ducem la bun sfârșit ceea ce acești oameni au pus temelie.
Asocierea proiectelor susținute de ASCA Brașov cu un campion mondial nu este întâmplătoare. Asemenea lui Leonardo Roftei, care s-a luptat până la cele mai bune rezultate, la fel și ASCA Brașov a pus bazele unui proiect privind deschiderea unei clinici specializate de dezintoxicare, unică prin personal și tehnologie. În viitor noi ne-am propus, dacă avem destule fonduri și ne ajută și guvernul și cei care ne ajută în viitor, să putem să facem o clinică, pentru că nu există deocamdată în România, și să putem să ajutăm tinerii și cei care au nevoie. Astfel, nu putem încerca decât să fim alături de ei, fie că suntem sponsori sau donând cota de 2% din impozit, devenind și noi campioni, alături de campioni în lupta contra dependenței. Fiecare angajat, orice angajat care lucrează într-o societate, într-o firmă, anual trebuie să-și completeze acest formular care se numește 230, în care se completează toate datele și așteptăm toată lumea să se înscrie la această luptă alături de noi și de domnul Doroftei.